capul, gata. Uite, uite. Bă, ce... Da, că nu știu. Bă, nu așa. Te rămâne venit cu pancul. Tarzan! Tarzan! Cum să sui o mamuță? Tarzan! Spune ceva! Tarzan! Du-te, bă! Au dracu chituin! Ce că daște, bă! Tarzan! Am stricat totul, bă! Zici Tarzan? A, uite-l pe Tarzan! Priviți-l în mediul lui! Mediul lui exotic! Ăsta e Gheorghe Marius! Tarzan! Hai, mă, coboară! Băi, Tarzane, bă! Gata, m-am oprit de pe jos! Camerele! Te vezi în clip? Da, sunt jos! Gata, bă, stop! Bă, Tarzan! Bă, scadeți! Suntem atacați de Tarzan!